Lăudat să fie Domnul! Binecuvântat să fie Duhul Sfânt al lui Dumnezeu! În dimineața aceasta, așa am simțit-o pentru mine și un cuvânt care până la timpul acesta a venit din Duhul Sfânt, a fost în felul următor. Dimineața în care Hristos caută rod în pomul meu. Așa am primit. Și în timp ce mă rugam, Domnul spune, așteaptă-te să te vizitez în dimineața asta. Așteaptă-te să te cercetezi în dimineața asta. Pentru că nu mă interesează dacă te-ai pregătit până în momentul de față, nu mă interesează dacă ai ascultat de mine până azi, astăzi te voi cerceta și cum te voi găsi, așa îți voi răsplăti. Așa m-am cutremurat acolo și am spus, Doamne, mai dăm o rugăciune, mai dăm timp o rugăciune, un răgaz, că am descoperit în psalmul pe care l-a citit fratele Robert că pot să fac ceva repede. Și spune psalmul, zice, atunci ți-am mărturisit păcatul și nu mi-am ascuns fără de legea, am zis, îmi voi mărturisi Domnului fără de legile și tu ai iertat vina păcatului meu. Aleluia! Nu e așa că e minunat dacă Domnul spune, azi te voi cerceta și nu-mi pasă de ce ai făcut până azi, pentru că azi te pun pe cântar. Astăzi, cum ești, așa vei străluci. Dacă ești aur, vei străluci. Dacă ești bocanc, asta e, cu asta vei veni înaintea mea. Și îți dă Domnul la dispoziție azi un timp în care să te mai poți pregăti să strălucești. Gloria lui Dumnezeu! Mărire Domnului! Am fost copil când Domnul mi-a dat lucrarea Duhului Sfânt. Nu știu dacă am fost mai mare de 13 ani. Atunci am primit lucrarea Duhului Sfânt și atât de mult îmi plăcea când mergeam la rugăciune, aveam rugăciune în fiecare zi. Seară de seară eram la rugăciune. Și când mergeam la rugăciune, venea Duhul Sfânt și spunea, mă mângâia, efectiv, un copil botezat de Domnul cu Duhul Sfânt, te mângâie Domnul. Mă pregătea, mă știința, îmi spunea cum trebuie să mă por la școală, cum trebuie să fiu. Creștea inima în mine. Atât de bucuros eram, mai ales că tata era lângă mine, ai mei, erau frații, ăștia erau cu contorul după mine, sau cu chitanțierul. Și atunci când Duhul Domnului vorbește bine despre tine, stai așa de liniștit, e atât de bine, te trec toate bucuriile. Dar când o gafam, când în școală, de exemplu, am spart tabla, nu de sfânt, nu că am evangelizat pe cineva, am spart tabla pentru că n-am fost în regulă cu anumite lucruri și n-am vrut să spun acasă nimic. Și m-am dus acasă ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Toată lumea era fericită acasă, toți erau ok, cântam, era bine, dar eu eram... Și am zis, nu le zic la ai mei, că poate școala... Nu o să le spună, nu o să sune nici directoarea, nu știu ce a fost în capul meu, știți voi destul de bine, că și acum mai avem așa sentimente, doar nu o să mă descopere Domnul fix pe mine. Și când m-am ajuns acasă, am acoperit-o eu câteva ore, dar am mers la rugăciune seara, că n-ai cum să fugi de rugăciune. Era casa în care seara eram la rugăciune. Și când am ajuns în casa lui Dumnezeu, nu știam unde să mă ascund. Nu vreau lângă, de obicei când te pui lângă un proroc ai lucrare, de obicei, că așa operează Duhul profetic. Vreau să mă pun cât mai departe de proroc, să nu mă vadă, dacă era o masă sub masă mă băgam. Și vine Duhul Domnului și zice, iar cât despre tine care ascunzi lucrul ăsta și ăsta și ăsta. A venit chitanțierul, ce ai făcut? Cum stai? Ce s-a întâmplat? Ce lucruri ascunzi? Care-i problema ta? Și am început să plâng. Făcut asta. Zice, acum fapta ta e mult mai gravă pentru că a trecut deja atâta timp. Și tu tu n-ai venit să-mi spui dacă te recunoșteai. Era mult mai ușor pentru tine, pentru că trebuie pentru orice greșeală trebuie să-ți aplice cineva o corecție. Că altfel crești strâmb. Și ți se pare că e normal să crești așa și ți se pare că toată lumea face lucrul ăsta și atunci mai spargem o tablă. Și dacă spargem toți același lucru, ajunge de nu mai avem cu ce învăța și cu ce să mai vorbim și cum să ne educăm și de aceea trebuie să fim disciplinați. De aceea am învățat încă din fragedă copilărie că orice problemă care mă apasă sufletește nu trebuie amânată, ci trebuie mărturisită. Pentru că vine ziua în care
Hristos bagă mâna în pomul vieții tale și aș vrea să vă citesc un gând pe care mi l-a dat Domnul tot azi dimineață, din Matei 21 cu versetul 18 și 19, este un cuvânt de atenționare la care astăzi Duhul Domnului mi-a vorbit aici în adunare și spune așa: dimineața, pe când se întorcea în cetate, i-a fost foame. A văzut un smochin lângă drum și s-a apropiat de el, dar n-a găsit decât frunze. Nu știu dacă dimineața asta se întâmplă să vină Domnul și să coboare Duhul Sfânt aici în adunare și să bage Domnul mâna în pomul vieții tale, nu să te cerceteze, ci pur și simplu să găsească rod. El știe că tu ai rod. El știe că ți-a dat la dispoziție un timp numai bun. Ai avut har. În România este harul Domnului de pocăință. El nu se îndoiește că ți-o lipsi ceva. El ți-a dat tot ce ai nevoie ca tu să fii un pom roditor. Și vine Domnul în dimineața asta și bagă mâna să ia ceva. Câți dintre noi avem roadele astăzi aici? Îți pregătite. În câți dintre noi suntem pregătiți să spunem: Doamne, cercetează-mă că am rod. Nu sunt numai un pom verde. Nu sunt numai frunziși. Nu sunt numai verde și atât. Ci am curaj să vin înainte și spun: Doamne, cercetează-mă și vezi-mi starea în dimineața asta. Sunt deschis înaintea Ta. Ai milă de mine. Orice s-ar întâmpla, sunt aici, Doamne. Fă ce vei vrea cu mine. Și Domnul Iisus Hristos, în dimineața aceasta, la timpul acesta de rugăciune, poate să te cerceteze și să bage mâna în frunzișul verde. Și ce bine ar fi ca în pomul vieții tale să se găsească roadele Duhului Sfânt. Și aș vrea să le enumăr și aș vrea să le citesc roadele Duhului Sfânt. Pentru că aș vrea să ne rugăm ca în dimineața aceasta de cercetare Domnul să ne ajute ca în rugăciunea care o facem să facă ca aceste roade să fie, nu să le aducă, să fie deja în noi și bine ar fi să le avem. Și roadele pe care Domnul le caută în dimineața aceasta în pomul vieții tale sunt următoarele. Roada Duhului dimpotrivă este dragostea. Vine Domnul în dimineața aceasta și spune: vreau să-ți văd dragostea ta. Și bagă Domnul mână și caută. Și caută și mai dă. Ați cules vreodată cireșe? Ați cules ceva din pom? Când tot te uiți și vezi, bă, nu mai le vezi, că nu sunt. Când caută Domnul dragoste, să găsească în inima ta și în viața ta dragoste. Dragoste față de cine? Dragoste față de biserică, de semeni, de oameni, de Hristos, de familie, dragoste firească, dragoste. Avem în noi lucrurile astea? Le avem. Cineva să zică amin. Amin. Eu cred că Dumnezeu are în această dimineață aici oameni care au dragoste. Oameni care au roada asta. Dacă nu ai, nu e nicio problemă, că o poți dezvolta. Glorie lui Dumnezeu. Al doilea lucru, dragoste, bucurie. Te bucuri? Mai ai puterea să te bucuri? Mai vii înaintea lui Dumnezeu cu bucurie? Știți că această calitate nu putem să... Dragostea o mai mimăm, dragostea o mai putem acoperi. Dar dacă nu ești un om bucuros, doamne, nu se poate. Acum cu măștile ne ajută asta. Măști cu smile, râde masca, dar noi plânge sufletul. Noi putem să mimăm roada Duhului, știți destul de bine că le putem mima și le putem falsifica. Dar Domnul nu va vorbi despre tine ceea ce ai vrea tu să fii, nu va vorbi despre expresia ta exterioară, ci va vorbi despre ceea ce ești. Am observat că multora din noi ne place să ne vorbească Domnul. Dar știi ce să ne vorbească Domnul? Ce nu suntem. Când vorbește Domnul și spune ce ești și ce nu ai și ce trebuie să pui la punct, cântărim. Nu-i Domnul, nu a zidit, nu a fost bun. Dar frați și surori, nu poate Domnul să vorbească ceea ce tu nu ai sau despre ceea ce tu nu ești, ci întotdeauna Domnul va vorbi despre ceea ce ești. Și atunci se văd lucrurile acoperite din viața ta și lucrurile care nu sunt acoperite, ca păcate mă refer.
Pentru că de lucrurile acoperite, vă întreb pe dumneavoastră, își mai aduce Domnul aminte? Nu își mai aduce aminte dacă sunt acoperite prin mărturisire. Rămân acoperite, că Mica spune, el aruncă undeva, așa? Și nu își mai aduce aminte. Marea uitării. Deci lucrurile acoperite, Domnul nu le mai scoate în evidență. Și atunci dacă totuși ne mai aduce Domnul în evidență câteva mărturii și lucruri despre viața noastră, înseamnă că alea nu sunt acoperite. Înseamnă că alea încă sunt la vedere. Încă le vede Domnul și încă nu sunt acoperite. Și aș vrea ca Domnul să ne dea în continuare nu o bucurie falsă. Uitați-vă, de multe ori dăm mâna unii cu alții. Pacea Domnului, zâmbești când dai mâna. Pacea Domnului. Și am terminat. Nu, atât a fost bucuria. Pace. M-am uitat și la surori când vin la adunare sau când pleacă. Pace să îmbrățișează, după aia se schimbă fața. Așa e o bucurie. O mimăm, putem să o mimăm. La fel putem să mimăm și dragostea. Te iubesc de nu mai pot, dar după ce pleci îi spui, știi ce-a făcut? Las că știu cine îi. Și Duhul lui Dumnezeu în dimineața asta spune, cercetează-ți pomul, că într-o dimineață ca și aceasta vreau să bag mâna acolo, să văd dacă ești fals sau ești cu adevărat un pom roditor. Mai departe, pacea, pace, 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 pace. Sunt frați care abia așteaptă să te contorizi, cum erau la mine în familie. Vine chitanțierul și dă bilete. Am văzut că mai nou prin colectă se pun bani, dar în unele biserici se pun și mesaje. Și numai pace, și când îi vezi, oamenii ăștia n-au puterea de a veni în față să te confrunte, ci trimit mesaje prin temiri pe unde și spune pace, dar ei sunt frați și toți dau pace. Putem să mimăm și pacea. Pace, frate, Ovidiu, pace, suntem ok. Ne bucurăm de slujirea ta, dar afară spunem, nu vrem asta. Nu ne place. Noi vrem altceva, putem mima și asta. Știi ce înseamnă să fii verde? Exact un om, un animator. Mimăm toate lucrurile, le arătăm că le avem, dar în noi frunziș verde. Spunea cineva, dacă vrei să vezi cu adevărat cine e un om, calcă-l pe picior. Am papuși de catefea, Robert are papuși fain. Acum nu-i noroi. Dar să-l calci pe cineva, să vezi ce frumos colț. Acum avem și, cum le zice, la dinți, implanturi din alea frumos, albiți. Fraților, trăim într-o vreme în care atât de ușor falsificăm toate lucrurile. Și trecem cu vederea peste toate aceste lucruri ca și cum nu se întâmplă nimic între noi. Noi toți suntem perfecți, toți, n-avem nimeni nicio problemă. Dar lucrurile din viața noastră putrezesc, sunt lucruri care miros, sunt lucruri care s-au transformat într-o cangrenă și dor. Și Domnul în dimineața aceasta spune, eu n-am nevoie de frunzișuri. Eu nu vreau ca tu să fii doar unul verde care, domnule, sunt atât de ocupat, spunea cineva, am atâtea lucrări, dimineața mă duc acolo, slujesc acolo, pe tineri ăia, fac acolo și el e verde. Poți să fii angrenat în atâtea lucrări și să n-ai rod. Să faci lucrarea lui Dumnezeu fără dragoste, fără bucurie, fără pace. Poți să fii un om implicat în slujire, dacă n-ai roada Duhului Sfânt autentică, ești doar verde. Ești doar verde. Și știți ce se întâmplă cu pomul ăsta mai departe? Și au zis, pacea, îndelunga răbdare, nu mai vorbim, că n-avem răbdare nici să se încarce. M-am uitat de multe ori la transmisie, apare cercul ăla, se încarcă. Nu-i bun netul, nu-i rețeaua, dai cu mâna, nu mai avem răbdare nici 2 secunde, altădată n-aveai posibilitatea ca să vezi, să urmărești ceva live. Acum nici măcar 5 secunde cât durează să-ți încarce videoclipul, nu mai ai răbdare. Ne trebuie, sunăm la cablul ăsta să vină să ne dea viteză mai mare, că nu-i bun. Ce să mai vorbim de îndelunga răbdare? Ce să mai vorbim de răbdarea Sfinților, de răbdarea lui Dumnezeu? Nu mai vorbim. Frați și surori, mergem mai departe. Bunătate. Doamne, dă-ne bunătatea Ta în această dimineață. Căci bunătatea Domnului, se citea în dimineața aceasta, se reînnoiește în fiecare dimineață. Nu are nicio valoare că tu ai fost bun ieri. Gata! Ai rodit ieri bunătatea, dar azi, dacă față de omul cu care tu te-ai întâlnit ieri, ai rodit bunătate, astăzi nu mai trebuie să avem bunătate față de alții, sau cum? Am rodit ieri, tot eu, măi frate, tot eu să mă supun,
Tot mie să mi se întâmple lucrul ăsta, numai eu să tac. Ăla nu, doar eu. Bunătatea. Fii un om bun, așteaptă în tăcere ajutorul Domnului, fii un om bun. Arată-ți bunătate față de lucrarea lui Dumnezeu. Știi ce mi-arată Domnul în momentul acesta? O adunare aici în Smirna plină de oameni. Locurile astea sunt foarte pline. Care e viziunea ta pe anul ăsta cu biserica asta? Unii au o viziune foarte slabă, abstract, nimic, alb-negru, cum zicea fratele păstor despre unii care văd numai alb și negru. Am întâlnit și eu ăsta, alb și negru. Știi că acum trăim în lumea asta în care tot e divers, o lume a culorilor? Știi că Dumnezeu are un plan de binecuvântare cu biserica asta fantastic? Știi că Domnul vrea să aducă în locul ăsta oameni, o mulțime de oameni și să nu mai avem loc și să ne punem problema ce o să facem cu ei? O să-i trimitem pe fiecare la bisericile care sunt pe la sate, pentru că Domnul vrea să-i cheme în locul ăsta, pentru că aici este un loc în care coboară Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Gloria lui Dumnezeu, ți-ai pus problema ce se va întâmpla, că anul acesta va umple Domnul adunarea cu prezența Lui și nu știm cum o să reacționăm, când o să auzi bolnavul că se vindecă, când o să auzi omul ăla că e frânt, e zdrobit, va veni aici în adunare și spune, am primit bunătate din partea lui Dumnezeu, m-a umplut Dumnezeu de toată roada, aleluia, aleluia lui Dumnezeu, mărește-ți orizontul, Avrame! Nu o să-ți dau numai un cort, nu o să-ți dau numai un petec de pământ, ieși afară. Și a spus Dumnezeu, privește, la ce să privești, Doamne, că numai pământ, numai uscături, numai nu. Zice, privește cerul, cât e el de vast, de întins. Aș vrea ca visiunea noastră să fie una amplă, aleluia! Doamne, locul ăsta plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Bunătate, am experimentat și dragostea dumneavoastră în locul ăsta, am experimentat și răbdarea cu mine, am experimentat și pacea unora, dar am văzut și bunătatea. Atâția parveniți, am ajuns să supere Vale și cu Ghiță și cu mine, care am venit în locul ăsta. Dom'le, dacă n-aveați bunătate și dacă nu erați o biserică bună, știi ce spunea despre noi? Bă, vezi de treabă. Noi avem deja oamenii noștri, lucrurile noastre. Băi, stați la rândul vostru, aveți. Sunt alții care sunt înaintea voastră. Am experimentat, deci am văzut că în Smirna există calități și roade autentice ale Duhului Sfânt. Dar mai sunt unii care caută să le acopere, să nu se vadă și scot în evidență numai ce n-avem. Oameni buni. În Smirna sunt oameni pe care Dumnezeu îi folosește. Chiar dacă ăștia nu ies în evidență cu tobele să se laudă, uite ce am făcut. Dar sunt oameni buni al lui Dumnezeu, aleluia! Și dacă tu nu vrei lucrul ăsta, să nu crezi că nu va merge lucrarea fără tine. Stai liniștit, uite, anul trecut și anul ăsta au adus Domnul câte? Și cu Hasan și... Nicio problemă, nu vrei să mai lucrezi pentru Domnul, Daniele, nu vrei să rodești, vrei numai să fii frunziș, va veni altul. Că Dumnezeu știe să lucreze. Dumnezeu își apără biserica, Dumnezeu își apără familia, Dumnezeu apără lucrarea Lui și nu va duce lipsă de slujitor, Doamne milă. Și lucrurile poate continua cu facerea de bine, credincioșia și așa mai departe. Aș vrea, oameni buni, ca în dimineața aceasta, în rugăciunea aceasta, să ne rugăm, Doamne, în dimineața asta mă cercetez profund. Nu vreau să fiu vreun fals, nu vreau să spun că am și să nu fiu sigur că le am, ci aș vrea să mă testez, aș vrea să văd dacă chiar iubesc pe toți oamenii, aș vrea să văd dacă chiar pot să iert, dacă chiar am bunătate, dacă chiar sunt un om pe care Tu l-ai plantat. Știi că cei mai loviți pomi sunt pomii care au roade? Cine se duce la un pom care e uscat? N-ai ce, nici umbră măcar nu poți. Pomul ăla din livadă îl scoți afară. Spunea fratele Avrame Veriță că odată a vrut să-și facă livadă și o cumpăra nu știu ce pom și a umplut toată curtea numai de pom. Știi ce pom i-a luat? Pentru că nu se pricepea. Corcoduș. Numai corcoduș. Când ești un pom, tu trebuie să știi ce pom ești, pentru că mărul nu poate să rodească altceva decât ceea ce e din ele calitatea lui. Mărul rodește măr, cireșul cireș, de multe ori noi oamenii. Știi cum putem să ne transformăm și asta vine de la Domnul? De multe ori eu sunt măr, dar eu mă dau în adunare că cireș. Merele mele sunt mai acre, nu sunt așa faine. Eu am o lucrare profetică care mi-a dat-o Dumnezeu, Domnule, nu e prea dulce și nu e prea acceptată de toți, pentru că lucrurile sunt prea pe direcție. Și au spus, de multe ori am zis, Doamne, dă-mi și mie altceva.
Fă-mă și pe mine cireș, fă-mă dulce, fă-mă mai blând, mai altfel în ton, mai... Și-a zis Domnul, măi, tu o să arăți ciudat, pentru că pe tine te-am făcut pom și dacă e mai acrișor, și ăla rezistă toamna. Fiecare pom poate și trebuie să rodească ceea ce este sau pentru menirea în care o vei plantat. Nu te mai da drept cireș că tu ești acru, nu mai spune că tu ești portocal dacă ești lămâi, că și lămâia are calitățile ei, are atâtea beneficii, deci fiecare om poate să fie de folos înaintea lui Dumnezeu. Și atunci când te dai drept altul, roadele nu se văd, ești doar frunză verde, ești doar verziș. Poți să spui, uite, am făcut atâtea lucrări, mă cheamă Dumnezeu în diferite locuri, dar tu te dai drept altul, rodești altceva. Și Domnul nu vede lucrurile astea în tine. N-ai vrea ca în această dimineață să te cercetezi înaintea Domnului? Pentru că vom sta înaintea Domnului și nu putem fără roada Duhului Sfânt, oameni buni. Avem nevoie de biserici autentice, de oameni cinstiți. Doamne, ăsta sunt. În dimineața asta, dacă mă vei cerceta și vei găsi la mine lucrul acesta, te rog frumos să mă ajuți să mă verific singur, că voi sta la masă cu tine și nu vreau nici ca să fiu plăcut de oameni, nu vreau nici să fiu aplaudat, ci pur și simplu scopul meu este să ajung în împărăția Ta, Doamne. Indiferent că voi ajunge cu crengile rupte, indiferent că voi ajunge zgâriat, indiferent că alții vor vrea să se urce pe mine ca să ajungă deasupra, indiferent de ce se va întâmpla, nu rodul este, nu pomul este important, ci important este cel ce îl ține în picioare. Poți să fii soluția lui Dumnezeu pentru problemele oamenilor. Ne ridicăm în picioare. Îl rugăm frumos pe Domnul în dimineața aceasta să ne cerceteze, să ne dea o viziune mult mai amplă cu biserica. Lucrarea pe care Dumnezeu o are, știți ce lucrare mi-arată Domnul? O lucrare plină de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. O lucrare care este apărată. Văd mâinile Domnului care stă împrejur acestei biserici și e apărată. Aleluia! Văd lucrători care vor lucra pentru lucrarea asta. Aleluia! Văd oameni care sunt pregătiți acum de Domnul ca să ducă mandatul până la capăt. Aleluia! Mărit să fie Domnul! Nu te îngrijora dacă conduci biserica asta, dacă ești un om aici care iubești biserica aceasta, nu te îngrijora, zice Duhul Sfânt, de cine se va ocupa de lucrarea asta și cum se va duce sau cum se va continua lucrarea, pentru că Domnul are slujitori, aleluia! El nu duce lipsă de oameni, glorie lui Dumnezeu, ci Domnul i-a pregătit. Totul este pregătit, doar tu să fii sincer și autentic cu Dumnezeu. Hai să intrăm în rugăciune și Domnul să ne cerceteze. Amin.